Nimic nu este mai supărător decât să ne vopsim părul și la o săptămână să vedem că deja se ivesc firele albe la rădăcină. De multe ori, nuanța aleasă pentru culoarea părului nostru face un contrast puternic cu firele albe și câteodată, în timp ce stăm de vorbă cu o persoană, vedem cum privirea îi fuge spre rădăcina părului nostru, iar asta ne deranjează cumplit. Domnul Foarfecă de la desprepăr.ro vine cu o idee în ce privește acoperirea firelor albe, așa încât contrastul supărător cu nuanța compactă pe care o avem pe lungime să nu mai fie atât de evident. Acoperirea în transparență. Pentru a acoperi părul în transparență poți să folosești produse nuanțatoare, și anume nuanțatorul de păr, care este practic tot o vopsea, doar că nu acoperă 100% părul alb. Îl acoperă în proporție de 75%. Acum depinde și de brandul pe care îl folosim. Pentru a crea o omogenizare și pentru a se distrage atenția de la firele albe, în culoarea pe care o avem, fie că este o culoare închisă, fie că este o culoare deschisă, ideal ar fi să aplicăm și câteva șuvițe cât mai fine pentru a crea o trecere lină de la părul alb la șuvițe. Practic, șuvița de păr devine o continuare a părului alb. Cu o nouă ocazie vom vedea și de ce nu e bine să apelăm la tunsorile în multe trepte. Până la următoarea noastră întâlnire, nu uitați, fiecare dintre noi ocupă locul pe care și-l câștigă.